Uneori colegii mei au o mână foarte bună, nici nu știu unde fac căutările și săpăturile, dar găsesc tot felul de proiecte interesante. Copii, vă rog să veniți pe canapeluță. Vă zic copii pentru că nu cred că vreunul are voie să bea alcool la vârsta asta. Salut, maestre! Tu eres romeno? Nu, nu, sunt din Chile, din Sud-America din Sud. America del Sud. Dar vorbești românește. Perdon dacă nu vorbesc așa de bine roman. Da, vorbești un pic mai bine decât Răzvan oricum. Fetelor, luați loc. Deci din Chile vii? Din Chile, Sud-America, departe. Asta da. știu că e Sud-America. La voi în perioada asta e mai cald sau mai frig? Acum este foarte rece. Acum e rece în Chile. Rece, rece. Acolo trebuia să Pentru asta am venit aici. Am înțeles. De cât timp ești în România? De 4 ani că nu mai vin aici. 4 ani înainte a fost aici în România. Nu... Păi și de unde știi românește? Da, știu, am învățat pe ureche. Ai învățat pe ureche? Da. Ai ureche bună. Pentru că mi place mult aici. Îți place România? România? Este foarte frumos. Toate este frumos aici. Toate e frumos. Am înțeles. Pe fetele... E lume, uite ce frumos e. Am văzut, uite, și doamnele noastre. Fetele sunt din România sau ai venit cu ele de acolo? Nu, sunt din România, de la Happy Dance. De la Happy Ploiești. Dance. Din Ploiești, am înțeles. Nu le-ai ales prea înalte? Da, nu contează, nu contează. Nu contează. Nu contează. Nu știi că Beyoncé își ia dansatoare grase să fie slabă. Da. Tu ar trebui să ții niște dansatoare până aici și o să zică domnul. Mai înalt, nu? Îți zice Richie B. Richie B. Richie B. Ești bogat? Nu. Nu. Richie e de la Ricardo sau? Da, pentru că eu mă numesc Richard. Richard. Și am spus Richie. Civernales. Da? Pe parte de papa, tata meu. Familie, numele de familie. Am înțeles. Richie B. Îmi pare foarte simpatic numai pentru faptul că știi românește. Deci jur, vorbesc serios. Da? Mai ales că n-ai avut niciun interes să înveți. Ai văzut că toate fetele știu spaniolă în românește? În România? Pentru că se vede la telenovela, nu? De la telenovele. De la telenovela. Se uit toate sigur la telenovela, cum nu toată lumea știe spaniol. Și ce vrei să faci tu aici în România? Vreau că toată lumea cunoscă melodia mea. Da? Pentru că este ritmat așa pentru dansare. Da, da. Și bachata, cum la că se ascultă acum, se vede la... Da, ritmul e de bachata. Da, este bachata. Nu știu nimic despre bachata, Nu știi dansase de bachata? Nu. Vrei să învați acum? Te rog să învață, că să îmbărăsar. Casar, pasar. Uite. Te rog în față cu fetele. Ia, să știu baza. Este foarte simplu. Ia. Uite. 1, 2, 3 și... Ăsta se ridică? Sus. Ai grijă că ăsta de la concurs a cam rupt. Da, și eu. Și tu. Uite, ia. O să o folosesc pe Flavia, care este... Ea e manechinul nostru de dansat și o plătim să se facă de râs. Cum estás? Habla española. Acum, da. Posso no es mi problema. Nu este mi problema. Treaba ta. Deci, pașii de bachata de bază. De bază. Cu un cilian. 1, 2, 3. Acea? Bravo! Așa este. Ea pleacă dumneata imediat de aici. Și vreau că... Pleacă de aici. Și tu trebuie să învați. Te rog. Vei lucrați cu profesioniștii? Nu așa, nu așa. Deci nu mai încet. Mai încet. 1, 2, 3. Asta. 1, 2, 3. Așa. Și după, pe spate. 2, 3. Invers. Așa. Bravo! Hai de mine. Cum se spune la voi la bucata de mobilier care stă lângă pat? Unde pui chestii? Noptiere, zice în românește, noptieră. Noptiere, se dice... Când dormi pe pat, da, când dormi pe pat, în dreapta și în stânga ai mobilă, mică. Mobilă, se spune. Mobilă. Așa dansez eu. Așa. Ca noptiera. Nu te miști nimic. Mulțumesc tare mult că ai venit pe la noi. Mulțumesc pentru invitație. Uite-l pe colegul meu din Peru. Din Peru. Hola, ¿cómo estás? Muy bien, muy bien. ¿Qué tal? Muy bien. Machu Picchu, ¿qué tal? Machu Picchu. Tu-l știi pe artistul cilian de renume național la noi în România? Știi cine e cel mai cunoscut artist cilian? Nu. Nu știi pe Florin Cilian? Florin Cilian? Da, nu. Da. O să-ți arătăm. Trebuie Cilian. Ce cântă el? Ce cântă? Da. Numără până la 10. Numără până la 10. Și câștigă mulți bani cu asta. Da? Da. Da. Trebuie să present, cum se spune? Nu cred că vrei. Să facem prezentări. Nu cred că prezentăria. Lucrează doar noaptea. Lucrează noaptea și nu suportă cilienii. Și tu eres din Peru, da?
No, Nu. din Chile. Din Chile. Florin Cilian. Florin Cilian, Sau da. din Rahova. de ce? Salutăm fetele, te salutăm, Ce fete? îl căutați pe Fetele care am venit cu mine de la Happy Dance, de la Ploiești, mulțumesc pentru invitație, pentru tine și a toată lumea aici, și a toată România, mulțumim. Mulțumim, ești plin de energie. Mulțumim. Ca o pastilă de efedrină.